Dar liberalismul ia principiile curate ale lui Dumnezeu și le desfințează, făcându-le doar opționale. Aici mă reîntorc. Un principiu scriptural, dragii mei, care este mult abuzat în ambele forme, este principiul acoperirii capului. Ne spune în 1 Corinteni, capitolul 11, că la închinare, bărbatul să n-aibă capul acoperit și femeia să aibă capul acoperit. Observați cele două extreme. Liberalismul spune, auzi, e o chestie culturală, personală, cum nu-i chiar, e adevărat că scrie acolo, dar nu-i chiar așa cum trebuie interpretat. Deci desfințăm principiul, aruncăm afară. Extremismul legalist spune, da, stai, acoperi capul, nu-i de ajuns. Dacă nu-i materialul cu tare legat în felul ăsta, făcut în chinăciun până îl pui pe cap, atunci ai acoperit capul. Și vreau să vă spun, amândouă extreme dăunează grav spiritualității. De aceea, de obicei, la o extremă, se răspunde cu o altă extremă.